Salut, dragii mei care o arde să iură pe internet. Am hotărât să fac un tutorial cu Photoshop. Vom face un text, de fapt un logo, un profesionist. Dăm pe file New. Aici la wide ne trebuie 1920 pixeli, 1080 și rezoluția 100. Și dăm OK. Am deschide un text. Trebuie mărimea să fie 150. Și eu îmi scriu numele meu. Funny Brothers 77. Așa. Brothers voi pune așa mai glow din, nu ar fi prea mare, prea... Uite asta, impact. Uite așa. Funny Brothers 77. Aici dăm pe Magic One Tool. Aici trebuie să fie 30, Anti-Alias Bifat și Configure sau dracu știe cum se cheamă asta, cum se citește, Bifat. Și asta de bifat. Mai dăm Shift, click, chiar aici unde spațiile libere. Așa. Mai ne ducem la Select, n-ați terminat, ne ducem la Select, la Modify și la Expand. Expand să fie de 2 pixeli. Ok. Mai ne ducem la Paint buchetul, aici lângă guma asta, și apăsăm de 2 ori. Ok, de 2 ori. Așa. Trebuie să fie ce negru, să nu uitați. Apăsăm pe ăsta și eu click. Așa. Mai facem duplicate layer de 2 ori, duplicate layer, ok. Ok. Așa. Primul layer ne ducem la image, la adjustment și la hue sau saturation. Și vom alege aici și vom alege 40. Așa, dăm ok. Acum, primul punem aici. Ne ducem la al treilea, ne ducem la filter, blur, Gaussian blur. Aici vedem la filter chestia asta și vom alege nu contează, alegeți care vă potrivește, care vă place cel mai mult aici. Eu aleg 38. Ok. Așa, ne ducem la primul layer, dăm pe chiar aici unde e vertical, single row, single column, dăm pe asta. Acum vom face linii și se vadă mult mai frumos. Apăsăm Shift și click și așa, Shift, click. Așa. Hai, îmi facem și aici un pic. Așa. Ne ducem la Select, la Modify și la Contract. Aici să fie un pixel. Ok. Mai apăsăm Delete. Așa. Va fi ceva de genul acesta. Acum vom da Shift și Click. Asta două vom copia, dăm Duplicate Layers. Ok. Așa. Trebuie să aveți pe amândouă astea. Ne ducem la Edit, Transform și Flip Vertical. Așa. Să fii sigur că ai dat clipul ăsta. Ne ducem aici și dăm Shift, click și punem ceva cam așa. Opa, am greșit. Așa. Bun. Să fim așa. Trebuie să fim pe layerul, de fapt primul layer. Ne ducem tot la pătratul ăsta și vom lua ceva de genul acesta. Așa. Dăm click dreapta, dăm pe feeder și să fie de 30 de pixeli. Ok. Bun. Apăsăm delete. Așa.
ne ducem la celălalt layer, al doilea layer și apăsăm delete. Așa. Ne duci efectul să fie mai frumos. Unde suntem noi acum, la opacity, dăm pe 30%. La fel și aici, 30%. Așa. Vezi aici 30%, 30%. Vezi? Mai e ceva mai frumos. Adică e frumos. Deja ai un logo excelent făcut de tine. Dacă vrei un background mai frumos, dăm click pe background, ne ducem la tot aici la gradient tool. Primul negru ăla, selectăm alb și ăsta gri. Așa, gri mai deschis. Ok. De aici dăm cam așa pe la mijloc, apăsăm Shift și tragem jos. Și când e gata, lăsăm tot. De fapt, lași click. Pac. Arată mult mai frumos. Deci, ceva, un logo mai profesional. Așa. Deci, dacă aveți întrebări, dați coment. Dacă vreți un tutorial anume cu Photoshop, dați coment again. Sau cu Sony Vegas sau cu orice altceva. Mersi că mi-ați urmărit și de data aceasta. Nu uitați să dați like, subscribe, share, comment. Ne auzim data viitoare. Bye!